Bine ați venit, dragilor din Zodia Săgetător, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 16-22 februarie acestui an 2026. Așa că cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Săgetător, această lectură este de asemenea și pentru voi. Vă aduc aminte că este totuși o lectură generală pentru un colectiv mai mare, așa că vă rog să luați doar ceea ce va rezona cu voi. Înainte de a începe lectura, vreau să mulțumesc tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin fiecare gest de apreciere, prin fiecare comentariu, prin fiecare gând bun care vine din partea voastră. Dacă sunteți aici pentru prima dată, eu vă urez bun venit și dacă la finalul lecturii simțiți că aceasta v-a adus claritate, ghidare sau liniște interioară, eu vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, să susțineți acest canal printr-un simplu like. Atât abonarea cât și like-ul sunt gratuite, fiind necesară decât dorința fiecăruia. Haideți să vedem ce este important de știut pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 16-22 februarie. Interesant. Valul puterii și înțelepciunea coralilor. Dragii mei, sunteți într-o creștere de energie, sunteți într-o săptămână în care priviți, observați, pentru a putea decide ceva. Sunt lucruri pe care în această săptămână aveți puterea să le faceți să devină realitate. Cumva simțiți o anume putere în voi sau pur și simplu stă la voi o anumită decizie. Dar nu, cum să spun eu, ori o alegere, ori o decizie, dar nu să o faceți oricum. Și avem aici înțelepciunea coralilor. Trebuie făcută cu, cum să spun eu, cu acea idee că trebuie foarte multă atenție. E ca și cum mai spune, există o anumită fragilitate în ceva ce se creează și în ceva ce se creează pe perioade lungi de timp. Cumva veți ține cont de acest lucru. De faptul că alegerile voastre, deciziile voastre, forța pe care voi o aveți, energia pe care voi o aveți, să o folosiți pentru acele lucruri care necesită poate atenție mărită la detalii, dar care ele să dureze în timp. Marea de corali nu s-a format de o pe zi pe alta. Și este ceva, pe cât este de benefică, pe cât este de aparent dură, de fapt s-a construit din ceva foarte fragil. Și luați această înțelepciune, ca să zic așa, a formării acestor corali și importanța, sau țineți cont cel puțin și de importanța lor. Dar sunteți într-o energie, să zic așa, de zile mari în această săptămână și haideți să vedem și cum o veți folosi. Să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Săgetător în săptămâna 16-22 februarie.
Să vedem. Interesant. Sunteți într-o energie de tranziție. O energie de tranziție după o perioadă destul de tumultoasă. Avem 6 de spade. Un 6 de spade care îmi vorbește despre a lăsa ceva în urmă. Sunteți conștienți că această schimbare care probabil a apărut în viața voastră cere un pic de timp, de acomodare. Aș spune, tocmai pentru ca această tranziție să fie, să zicem, un pic mai, nu neapărat ușoară, cât mai constructivă pentru voi, în acest moment sunteți în căutarea a ceva mai bun. Chiar dacă poate în interiorul vostru încă persistă o anumită tristețe. Ce nu este în favoarea voastră sau ce vă poate obstaculiza? Avem magicianul. Faptul că aveți tot ce vă trebuie, dar nu știu de ce tind să cred că e vorba de cineva din jurul vostru care își folosește anumite abilități în a vă manipula posibil. Și de asta va cam trebui să vă feriți în această săptămână. Poate că este cineva cunoscut, poate că nu, dar este cineva care, cum să zic eu, are o comunicare foarte convingătoare și face uz de toate calitățile, sau mai bine zis, de toate acele unelte de convingere. Pe cât posibil, încercați să evitați acest gen de persoană care, atunci când deschid gura, fac ca lucrurile să pară foarte roz, foarte glamuroase, foarte strălucitoare, pentru că nu va juca în favoarea voastră. Pe de altă parte, dacă vorbim strict de voi, aș spune că este un moment în care aș zice că sunt soluții, așa cum bine vedem, e o energie de a decide, de a alege. Nu vă grăbiți cu aceste decizii. Gândiți-vă, așa cum bine spune această energie a coralilor, că de multe ori lucrurile nu trebuie tratate brut așa. Trebuie luate cu delicatețe. Nu vă grăbiți să ziceți, lasă că știu eu ce fac. Analizați-le și luați-o pe îndelete. Luați fiecare punct al problemei, al situației, al relației și tratați-l așa cum cere. Dar, cum să spun eu, ideea și concluzia mai degrabă ar fi: nu vă grăbiți să credeți că le puteți face pe toate în același fel. Fiecare lucru are maniera sa de rezolvare. Cred că, de fapt, asta este ideea. Pentru că dacă veți zice, lasă că știu eu ce fac, și tratați situațiile la fel, este posibil să joace un rol defavorabil pentru voi. În schimb, ce este favorabil? Un 4 de monede. Favorabil pentru voi este șansa de a obține o stabilitate. Fie ea bănească, fie ea de muncă. 4 de monede îmi vorbește foarte mult de cel puțin un obiectiv îl poți îndeplini. Deci cel puțin un.
Că poate fi pe parte, în principal pe parte materială, dar poate să fie și pe parte profesională. Este foarte interesant, nu avem cupe în această lectură. Asta mă duce cu gândul la faptul că gândirea voastră este una mult mai rațională, logică, mult mai axată pe ce este terenal, palpabil, iar partea asta oarecum sentimentală este un pic, are o mică carență de interes pentru voi, adică nu este în punctul vostru principal. Ce este favorabil? Favorabil, așa cum am mai spus, această stabilitate pe care o puteți obține, dar care, mare atenție, vine cu această condiție a magicianului, de a trata lucrurile în mod diferit și cu atenție mărită la acele persoane care vorbesc atât de mieros, atât de frumos, și de care de multe ori nu ne dăm seama de fapt că sunt niște manipulări. Tot acest 4 de monede îmi poate vorbi și de anumite sentimente, dar sentimente reci, foarte bine calculate. Eu aș mai spune că unii dintre voi e posibil să aibă de făcut o călătorie în interes de muncă sau pentru un job. Nu este un job care să vă placă în mod deosebit, dar vă dă această stabilitate care se pare că este mult mai importantă. Ce puteți voi controla? Mai ales cei care aveți un ascendent în vreo zodie de spade, berbec, balanță, gemeni și vărsător. Aș zice că aveți capacitatea în această săptămână și un lucru pe care îl puteți controla, intelectul, emoțiile pe care le controlați foarte bine, sunteți mult mai serioși și de asemenea indică nu neapărat lipsa sentimentelor, cât nu permiteți sentimentelor să vă influențeze anumite decizii. De asemenea, dacă aveți legătură cu vreun avocat, cu vreun notar, în general cu cineva care lucrează în mediul ăsta al justiției, se pare că există un control vis-a-vis de acest personaj. Cumva sunteți, vă impuneți punctul de vedere, vrei să lucrăm împreună, uite, nu vă veți lăsa chiar așa de ușor duși, ceea ce până la urmă nu este un lucru rău și vă veți susține punctul vostru. Poate că veți reuși într-un fel sau altul, nu știu, pe la locul de muncă, dacă e cineva care te deranjează, că e șef acolo, coleg, ceva, cumva vei face în așa fel încât să controlezi situația. Chiar și pe partea asta a relației aș putea să adaug cumva există o dominație între voi ca și relație, cei care sunteți într-o relație. Unul încearcă să-l domine mai mult pe celălalt. Stă în puterea voastră ca unul dintre voi, să zicem, totuși să cedeze. Să realizeze că lucrul ăsta nu este ok, mai ales într-o relație, și se pare că controlul stă la voi. Cum de asemenea putem vorbi de cei singuri care, posibil să fi cunoscut pe cineva dintr-o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, și
Dacă vedeți și vedeți că nu există, este cineva care nu își arată sentimentele pe față, depinde de voi dacă mai insistați sau nu. Chiar dacă poate sunteți atrași ca idee așa, de această energie. Ce nu puteți controla, și aici este foarte interesant, nu puteți controla un 10 de monede. Ceva care vine din trecutul îndepărtat sau care are legături, special pe partea banilor, și care nu depinde numai de voi, cel puțin, sau poate chiar deloc nu depinde de voi. Putem vorbi ori de o moștenire, ori de reușită materială. Să rămâneți surprinși poate de un anumit progres pe tema asta, sau un progres poate ce ține de muncă, un progres care ține de venituri, posibil. Iar pentru cei care sunteți într-o relație, dar n-ați oficializat-o, e posibil chiar să primiți și, cum să spun eu, ideea de compromis. Haide să oficializăm relația. Cumva nu are legătură directă cu voi, în sensul că nu e ceva ce voi puteți controla. E ceva ce va veni în viața voastră, este ceva bun, este ceva progresiv, care merge înainte și care poate simboliza până la urmă începutul a ceva stabil pe termen lung. Ce este foarte interesant și la voi ca și la alte zodii, și aici trebuie să vă spun, pe 17 februarie avem o eclipsă de soare care vine cu o resetare karmică. Să știți că lucrurile încă se așează. Cum am mai spus și la lecturile mele generale pe anul 2026, lucrurile încă se așează. Cam până la jumătatea anului se vor mișca. Vor fi așa precum niște plăci tectonice. Așa că ne putem aștepta la absolut orice. Haideți să vedem ce mesaj au îngerii pentru voi și îl avem pe Hahayah, care spune următoarea întrebare. Îți amintești visele din noaptea trecută? Sau cel puțin din nopțile trecute? Hahayah a încercat să-ți transmită un mesaj prin ele. Mister. Deci, cine reușește să-și aducă aminte, probabil că au fost niște vise totuși care v-au marcat un pic. Cine reușește să-și aducă aminte, pentru că se pare acest îngeraș spune că v-a transmis un mesaj prin intermediul acelor vise. Și îl mai avem pe Mumiah, care spune în felul următor: toate lucrurile, toate gândurile trebuie să aibă un sfârșit. Acest sfârșit pentru tine va fi unul bun. Ceva care se sfârșește, dar care pentru voi va avea o conotație pozitivă, bună, în această săptămână. Bun, dragilor, cam atât am avut pentru voi. Eu sper că această lectură v-a adus un pic de claritate, un pic de ghidare și, de ce nu, poate o nouă viziune asupra vieții fiecăruia. Eu vă mulțumesc că ați fost alături de mine și până la o nouă lectură, nu uitați, zburați înalt, suflete frumoase, și lăsați atât iubirea, credința și pacea să vă însoțească cu fiecare pas din viața voastră.